bine v-am regăsit la un videoclip, dar, dragi abonați, băieți și fete, astăzi jucăm din nou Brawl Stars cu noul update, uitați-vă și voi. Joc acum, l-am pe Bell, cum se numea, uitați-vă și voi, Bell, da. Da, uitați, și am o veste bună, s-au readăugat megabox-urile, uitați-vă și voi, doar pentru un moment, că nu pe vecie, nu știu, să sperăm că o să rămână de tot. Dar înainte să începem acest videoclip, câte like-uri vreți să strângem în acest videoclip? Eu zic să strângem, adică vreau să zic în sensul că, deci dacă strângem 1000 de like-uri, pam, apare următorul videoclip de Brawl Stars sau ce joc mai vreți voi, spuneți în comentarii acolo, de exemplu, hashtag, nu știu, hashtag Brawl Stars, hashtag Stumble Guys, depinde ce mai spuneți voi. Mă uit în comentarii și fac cu părerea voastră. Deși dacă strângem 1000 de like-uri, deci pam apare noul videoclip de Brawl Stars și vă rog eu mult să strângem 400 de abonați, vă rog eu mult. Și înainte să mai începem, vreau să vă zic că cine vrea să intre în clubul de Brawl Stars, uitați, acesta este clubul meu, King Rareș 1. Dați-vă și voi, am doar pe cineva, Răzvan. Sunt președinte, deci uitați, așa se numește, cei mai buni prieteni și amici. Așa, King Rareș 1, 16.911 de trofee. Și vă aștept să intrați în club. Așa, deci haideți să nu mai stăm la vorbă și să începem meciul. Uitați-vă și voi. Jucăm la nou, cat, așa, pam, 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 drum roll, mirror. Și dragi abonați, băieți și fete, deci băieți și fete, fete și băieți. Deci vă rog eu mult, deci dacă strângem 1000 de like-uri, v-am mai zis, pam, apare nou videoclip de Brawl Stars. Și tot așa, dar am uitat că sunt cu Rico, deci dragi abonați, băieți și fete, uitați-vă și voi. Așa, și haideți vă rog eu mult, să strângem 400 de abonați și 1000 de like-uri. Așa, bă, ia bă de aici. Dați-vă și voi, dragi abonați. Bine și fete, ca să sunt un pic ocupat cu ăștia. Așa, bine le-am făcut. Bine. Așa, dați un mare like, subscribe. Așa. Pam, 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 pam. Pa, pa. S-a zis cu tine așa. Un umor. Pam, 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 pam. Bine, mamă, ce bine joc. Eu am jucat cel mai bine. Bine. Nu. Bă, băieți și fete, firar să fie. Poate minge Rico ăla. Deci dacă mai dau 4 puncte. Așa, 4 puncte. Era cineva, mă scuzați. Nu știu dacă ați auzit în spune. Și bine, mă! Așa. Continuăm meciul de Brawl Stars. Bine, mă, și mă zice ăsta că am jucat eu cel mai bine Star Player. Și am mersit Brawl Stars, dragi abonați, băieți și fete. Adică n-am mai postat de mult timp videoclipuri și epic. N-am mai postat de mult timp videoclipuri cu Brawl Stars și spray pe B. Ia să-l vedem. Spray-ul pe B. Un punct aici. Da, să vedem ce spray. Unde era B? Uite aici. Ce spray. Ia-ți un pic. La spray-uri. Unde sunt spray-urile alea? Că am uitat unde sunt. Că nu prea am mai postat pe Brawl Stars, da, fine, lasă că îl găsesc o altă dată. Haideți să schimb. De asta că suntem tot pe Rico. Haideți să jucăm la punctele astea. Deci avem 7 puncte până la Megabox. Mai avem. Deci 1, așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da, ne ajunge. Ne ajung toate, deci este perfect. Haideți să jucăm la 2, așa. Și spuneți în comentarii. Vreau să vă întreb ceva. Ce brawler alegeți dintre toți ăștia? Uitați, vă pun acum unul. Deci Crow, Sandy sau Max. Spuneți în comentarii. Hashtag Crow, hashtag Sandy sau hashtag Max. Da, nu știu. Fiecare sunt buni, da. Și oricum să știți că când m-am zis eu, mi-a picat Sam, am postat un short pe YouTube, că în ziua aia mi-a picat Sam și chiar este bun cât de cât Sam, uitați-vă și voi. Mi-a picat acum câteva zile și mi-a picat și ăsta, Sandy, dar
Da, deci o să-l iau acum pe cine să iau eu. Pam, pam, pam. Iau pe B ăsta. Bubblegum B. Uitați-l pe B. Deci dați un mare like și subscribe la canalul meu, King Rareș 1. Și vă aștept cu comentariile și cu like-urile. Da, și v-am zis, dacă strângem 1000 de like-uri, pam, apare noul videoclip de Brawl Stars. Așa. Dați să-l așteptăm pe ăsta. Au, îi se încarcă ultimata, Vrei să fii. Aole, mă omoară. Nu te las eu. Stați, stăm aici în tufiș. Îl omorâm pe Draco. Pam, pam, pam. Nu! Hai să fugim. Deci, dragi abonați, băieți și fete, trebuie neapărat să fugim, că dacă nu, o să murim aici. Și haideți să ne ducem și noi. Unde-i Draco? Apropo Draco, mamă ce agitate. Nu, deci băieți și fete, Lola sau cine a fost m-a omorât. Din păcate m-a omorât. Așa băieți și fete, n-am mai postat de foarte mult timp. Și nu mai sunt așa ca înainte. Lasă că o să-mi revină, nu luați în seamă chiar chestia asta, dar haideți să luăm pe cine să luăm noi. Chiar nu știu pe cine să iau, așa că iau pe Nani, că nu prea mai avem pe altcineva. Da? Cum îl chema pe ăsta? Retro Nani, ca skin. Da, și Nani este foarte bun, e bun cât de cât. Da. Acum eu o să mă duc, încerc să iau pe Lily de foarte mult timp. Că acum Lily nu prea mai are, așa, nu mai e atât de popular deocamdată, dar tot încerc să-l iau, că am vrut eu să-l iau. Am zis, bă, hai că e bun Lily, deci îl luăm pe Lily. Da, deci băi, și uite cam asta e, povestea cu Lily asta. Bă, hai bă, nu se poate, din prima mă omoară, din prima m-a omorât. Se aude un motor de la mașină. Da, nu știu. O, Doamne, iarăși vin abonații, nu știu ce se întâmplă. Da, dar mai țineți minte când acum foarte mult timp un videoclip de când am postat pe Minecraft, când se numea Construiesc lucruri în Minecraft, un abonat de-al meu m-a întrebat câți abonați am. Da, și i-am zis. Da, și era un abonat de-al meu de mai mult timp. Deci de mai mult timp a fost videoclipul ăla de care zic eu. Și haideți să ne ascundem în tufiș. Dați-vă și voi. Firar să fie, n-a fost bun deloc ăsta, n-a fost bun deloc. Nu. Deci ursul ăsta este periculos, nu e prietenos. Efectiv, deci ursul ăsta chiar are chef de ceartă. Chiar are chef. Ursul ăsta al lui Nita. Deci nu mai merge nici netul, băieți și fete. Deci dați un mare subscribe. Stu, mort. Nu contează, măcar am ieșit pe locul 2. Așa, deci este foarte bine deocamdată. Eu chiar vreau să iau un mega box neapărat. Deci trebuie neapărat să luăm un mega box. Avem 8, deci câte mai avem în total? 1, 2, 3, 4, deci ne mai... Da, nu asta. Deci ne mai ajunge. Jucăm acum... S-a auzit un claxon, așa. Jucăm acum la Brawl Ball. Și neapărat trebuie să luăm pe Edgar, că niște când umbrau, de exemplu la Edgar, Shelly și Bull, când cineva este aproape de ei, dă damage-ul ăla foarte bun. Și la Shelly și la Bull este foarte bun, dar la Edgar, dacă nu prea are viață, se încarcă cu viață dacă lovește pe cineva. Și cam asta este faza. Uitați, eu am Hypercharge-ul. Este foarte bun Hypercharge-ul ăsta. Uitați, asta face Edgar. La ce mă refeream eu. Haide mă, hai că... Dați-vă și voi, deci dați un mai like, subscribe. Pam, hai bă și tu, Max.
Aoleu. Așa, băi și fete. Puțin complicat toată faza asta. Și hai că deci nu mai am șanse. Sunt foarte slabi. Echipa mea a fost foarte bună, efectiv. Bă, m-a omorât din prima. Haide, bă, știu. Și Dynamite stătea degeaba, efectiv. Da, dă gol. Sau? Hai, deci Dynamite nu știu ce făcea. Uite, acum l-a omorât pe Colt. Că zice acolo. Da, știu ce vrei să faci. Mă fraierești, nu? Pam. Mă, dar Edgar este foarte bun în situații de-astea. E și el primul cum face Edgar, doar că el nu primește viață. Edgar primește viață. Da. Deci, ăsta e contul cel mare, efectiv. Ăsta e contul cel mare pe care joc eu acum. Și bine, mă, hai că Dynamite a jucat foarte bine acum și ziceam că să dea degeaba. Asta puțin, poate s-a dus să ia ceva de la părinți, nu știu cine știe. Deci dacă cineva se întâlnește cu mine, să zică în comentarii. King Rareș sau Rareș, cum vreți să ziceți voi, m-am întâlnit cu tine în Brawl Stars. Da, cam așa puteți să spuneți. Bă, m-a omorât. Hai, Dynamite. Bă, ne-a dat gol. Deci dacă Dynamite... Ce face Colt? Unde e mingea? Nu știu ce se întâmplă acum, nu mai înțeleg nimic. Mamă, deci băieți și fete, am uitat că sunt în videoclip. Aole, bă, nu. Da, deci, din fericire, am câștigat și, da. Deci, abia aștept să iau și un Megabox, poate ne pică un skin, cine știe. Mie din Megabox, eu nu mi-a picat din Strandom legendar, cum am postat ăla, doar, deci mie mi-a picat din Megabox și pe Sandy și pe Sam, nu mi-a picat din Standrop, așa am făcut eu. Da, deci ca să știți, nu mi-a picat, așa, hai, 10 secunde. Da, nu vreau să așa. Deci îl lăsăm pe Edgar în continuare, depinde de mapă, să-i nu asta noucat. Jucăm la Wipot, așa, Paradis, stați un pic. Bun, deci spuneți în comentarii care skin vă place mai mult. Ăsta sau ăsta, da. Mi-mi place și ăsta că este cu sclipici, da, m-am chinuit mult să-l iau și acum poate într-o zi o să-l iau și pe ăsta cu 20.000, 5.000, ce număr o fi. Deci haideți să jucăm în continuare și să sperăm că o să luăm un caracter, un skin. Cred că mă luat și pe mine somnul acum. Dar dacă adorm aici, se va vede așa videoclipul. Mă fac de râs aici. Da. Așa. Bun, băieți și fete. Aoleu. Cine e ăla? Cine mă ăla, mă? Piper, cred că e. Ăla-i Piper, mă? Bine. Am omorât pe unul. Este foarte bine încă și mersi Poco. Mai bun Poco, că îmi dă viață. Chiar joacă bine Poco. Bă, nu te las, Piper. Ha. Deci Piper asta are așa, are glonțul ăla, pușca aia, cum se ca să zice. Așa, bine. Bine. Deci iarăși am uitat că să am videoclip, da. Deci am și Hypercharge-ul, știi, folosesc pe ea. Așa, bine. Dați un pic, băieți și fete. Folosim pe... Nu! Căcat. Am zis o prostie. Da. Am o firaj să fie, mă. Deci hai că noi conducem, deci mai avem încă 2 puncte și am câștigat. Eu mă duc pe cei mai slabi. Bine, da. Deci mai avem un punct. Sigur îi facem praf. Deci nu mai au șanse, efectiv. Deci nu mai au șanse.
Mă, să văd cu Cozila. Bine, să că am câștigat. Și, deci echipa mea s-a descurcat foarte bine. Mamă, și eu m-am descurcat. Da. Deci dați acolo un mare like și subscribe. Și cum am zis, pam, rare din nou. Nu mai rare, m-am săturat efectiv. Deci mai avem efectiv 2 puncte și unde ăla. Așa. Pam. Încă un stand drop. Dăm așa încet. Deci nu mai rare efectiv. Deci nu mai pot. Îmi vine să fomit de la asta rare. Ia să vedem. Ce mai avem noi pe aici? Da, deci simplu. Deci dacă le jucăm pe astea două, că ăsta e puțin mai complicat. Dacă le jucăm pe astea două, putem să luăm un mega boss. Și cam asta. Și cam asta, da? La care să jucăm noi? Haste, Gembest. Hai să jucăm la ăsta, că ăsta e mai... Așa. Și noi o să-l luăm pe... La un brau, uite, luăm pe ăsta. Pe Berry. Și dăm. Nu lăsăm gadgetul ăsta că e foarte bun. Așa, băi, și dați acolo un mare like și subscribe la canalul King Rareș 1. Și cam asta. Și cam asta e trebușoara pe aici. Dar cine nu dă like, chiar nu este bine. Și dacă dați like, o să apare următorul videoclip, cum v-am zis. Următorul videoclip, serios. 1000 de like-uri, următorul videoclip. Da. E puțin cam complicat, uitați-vă și voi. Deci ăștia și sunt buni. Este o echipă foarte bună și asta. Papa. În care pot să dau viața asta bine. Uitați. Papa. Deci e bine că... Bă. Semi este acolo, nici nu m-am băgat ăsta, nu știu ce am făcut, dar... Nu știu, mai o să mai vorbesc, efectiv, mă scuzați așa. Pa! Bă, mamă, ce mi-a făcut! Deci am dat ultimata și mi-a dat-o și el în același timp. Ați văzut și voi, dragi abonați, să dați înapoi. Deci eu am venit cu ultimata și tot, el a dat imediat ultimata lui. Dați-vă și voi. Dați face repede, trebușoara asta frumoasă. Deci dați-vă și voi. Gata, bine, mă, și dacă mai câștigăm la ăla, e perfect. Deci, efectiv, este totul perfect. 500 de astea, mulțumesc. Aoleu. Da. 10 gemuri. Avem 36 de gemuri, deci putem să luăm un skin pe ele. Deci mă doare și vocea de la ta vorbire. Nu mă mai opresc din vorbit. Ia să vedem noi. Că nu mai am niciun skin. Bun, deci dacă mai luăm unul, îl luăm, adică ce că luăm. Depinde și de Megabox, ce surpriză ne dă. Așa că, haideți să vedem. Mai avem. Deci spuneți în comentarii acum, deci ce vreți să joc? Drum roll sau gem grab? Haideți să jucăm mai întâi la ăsta, că ăsta e puțin mai complicat, dar ce dacă încercăm și la asta, că de pe un alt telefon am câștigat pe primul loc, am fost pe primul loc. Deci am câștigat de pe un alt telefon. Îl am pe Frank. Hai că Frank e bun. Și pe contul meu nici măcar nu l-am. Pentru că puteam să le iau și pe Frank, dar am luat-o pe Pema în locul lui. Și retragere. Bună ziua! Nu știu aici la o trebușoară frumoasă. Bă, mă face praf. Deci, așa, bine. Trebuie neapărat să fugim. Bă, nu. Degeaba ai dat-o. Și băi, și pe dați marele record ca să câștig aici. Bă, m-a făcut praf. Nu-i corect, frate. Deci chiar nu-i corect. Și nu. Bă, nu o las. Deci nu, chiar nu o las. Bă, nu te lasă, mă. Bă, s-a folosit de mine.
Deci, Time îl cheamă pe ăla. Penelt. Haideți să... Deci dați multe like-uri ca să pot să înving pe ăștia. Baran, Dadi, Niki, deci n-am înțeles bine. Așa, mă. Deci pe YouTube când zicea acolo Niki, este un cățel care îl cheamă Niki, nu Mickey Mouse sau ceva, care este cam sever cu stăpânul lui, vorbește limba engleză și cățelul lui îl cheamă Niki. Da, dacă știți, să-mi spuneți în comentarii. E rare și îl știu pe Niki. Așa. E cățel, nu e om. E doar cățelul. Așa. Bine. Nu! Gata, am ajuns la Bull, deci fix înainte să mor. L-am luat pe Bull. Deci, puțin. Baran îl chema pe ăla. Așa. Așa, fugim și noi. Bă, a ajuns la Nita, Bă. Deci dacă... Cred că o să câștige ăla cu Messi. N-a câștigat el. Rank 8. Mai încercăm o dată. Că vreau să-mi iau revanșa, efectiv. Deci, frate, ăștia sunt prea buni. Deci, când sunt ei mai mult, când sunt mai mulți, tu când vrei să o iei la dreapta sau la stânga sau în ce direcție vrei tu, ei vin efectiv pe tine și tu trebuie să... Și nici nu mai ai viață multă și tu trebuie să te aperi foarte bine. Deci, e foarte complicat pe mapa asta. Că este pe grabă, că, de exemplu, dacă ajungi la Jesse, ai câștigat. Uitați, uite, cam așa e. Bă, nu pot să cred. Așa. Bă, frate, dar mă enervează rău de tot ăsta, că... Deci chiar mă enervează. Deci, efectiv. Deci, spuneți în comentarii dacă v-ați întâlnit cu mine. Da, ar fi tare să vă întâlniți cu mine. Chiar ar fi tare să întâlniți un YouTuber. Chiar ar fi tare. Bă, nu! Doamne! Da, frate, cred că, deci, efectiv, jocul ăsta, mapa asta este cea mai complicată, frate. Uite, știu, abia i-am dat și ultimata degeaba. Măcar bine că am eu multă viață, da. Uite, aici avem șansă. Uite, aici avem șansă. Că dacă mă vinge ursul ăsta, ar fi culmea. Uite-o pe Nita. Nita bandită. Așa. Doamne, mă învinge Nita. Mă învinge și ursul ăsta. Bă, mă învinge Mortis. Mata degeaba, băieți și fete. Cred că pierdem. Deci pierdem. Sunt singurii care l-au pe frân. Bă, deci am fost singurul care l-a avut pe frân, efectiv. Eu am fost pe ultimul loc. Mă, haideți să jucăm la mapa asta, că aia e prea complicată, efectiv. Deci este foarte complicată, Doamne. Deci deodată în viața mea am câștigat, dar nu pe telefonul ăsta, de pe alt cont. Pe un cont mai slăbus puțin. Da, dar nu pot. Deci cred că murim în mine. Și la mine este foarte greu că trebuie să le dau viață. Că de obicei, da, iar am uitat cu ăsta, este foarte complicat că la jocul ăsta trebuie să le dai, da, de exemplu ce brawler ești, mai dai și tu viață din când în când. Da, deci ne-am ales cu niște jucători foarte buni și cred că pierdem. Da, pierdem imediat, instantaneu. Deci, frate, nu înțeleg. Deși eu am echipă bună, l-am pe Rico și pe Mr. P, sau cum îi chema. Ei l-au pe Girl, Nani și pe Tic. Ce? Că sunt cam la fel de buni. Hai că și noi trebuie să mai câștigăm, nu doar ei. Prinde de metri. Ba, așa, bine, omoară-l. Hai, deci
Ce face ăla? Haide, mă. Ce făcea? Bine! Câștigăm. Bravo, stai că îi ține eu. Doamne, bă, ne fac praf. Ce echipă am eu aici? Am o echipă de pomană. Cea mai proastă echipă din istorie. Doamne. Haide, bă, haide. Omoară-l. Bă, ce echipă de... Bă, dragea, bunați, băieți și fete. Doamne, prea complicat. Cine a făcut jocul ăsta atât de greu? Efectiv. Foarte greu. Haideți că mai încercăm o singură dată. Haideți, băieți și fete, dați un mare like și subscribe. Țineți-mi pumii, hai să am echipă bună. O, gata, bă, hai că asta e echipă bună. Ha, mă, că asta e bună rău. L-am pe păr pe Ems și o l-am pe... Bă, ăsta cum îl chema? Am uitat cum îl chema. În fine, o să las la final de videoclip, înainte să încheiem, mă uit eu. Berry îl chema. Da, Berry îl chema. Ăștia chiar sunt slab, bă, tăticule, hai, papa. Și tu ce? Ăsta ce mai avea? Așa. Echipa aia... Bă, da, meciul trecut, mamă, dar ce buni erau. Ăștia chiar sunt slabi, efectiv. Deci contează și echipa și caracterii. Asta mai contează. Nu dau ultimata. Cred că o dau ea. Nu știu ce să fac, să dau sau să nu dau. Să dau acum. Bine. M-a plecat puțin. Mamă, ce echipă bună am azi. Foarte bună, efectiv. Cea mai bună echipă din istorie. Uitați-vă și voi. Bă, ce bună e. Poftim viață. Mamă, deci... Băi și fete, ne-am descurcat foarte bine. Haideți să luăm și megaboxul. Abia aștept să iau megaboxul. Haide, repede, că vreau să-l iau. Așa, luăm imediat. Doamne, urăsc rău, efectiv. 1000 de bănuți. Deci, haide, stai să fac și un screenshot. Așa. Ce s-a întâmplat? N-am mers screenshot-ul, abadea. Haideți, dați un mare like, am emoții. Doamne, am făcut crucea. Fac un screenshot din nou. Așa. Deci, am emoții. Bine, mă, da, ne pică ceva bun. Haideți, pun pariu că îmi pică un brală, ia. Bine, mă, asta e schimb pe bol. Ce face? Mamă, ce skin șmecher mi-a picat. Bă, ce are? S-a blocat. Ce are, mă? Și, da. Deci, cam asta a fost videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, știți ce trebuie să faceți, să rupeți butonașul de like. Dacă v-a plăcut, eu sunt foarte fericit și oricum skin-ul a fost foarte bun pe bull. Și, deci cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, sunt foarte fericit. Și cam asta a fost. Pa, pa!